Shaquille O'Neal a pășit într-un restaurant luxos situat în inima orașului. Îmbrăcat în haine casual, cu câteva cute, arătând de parcă tocmai trecuse printr-o zi obișnuită, a ales o masă mică, discretă, încercând să nu atragă atenția în timp ce lumina strălucitoare de la candelabrele din cristal ilumina spațiul din jurul său. Totuși, înainte să apuce să comande, o chelneriță s-a apropiat de el. Cu o privire disprețuitoare și un aer de aroganță, i-a zâmbit sarcastic: "Ești sigur că îți poți permite să mănânci aici?" Cuvintele ei, ascuțite și pline de insinuare, erau suficient de tare pentru ca ceilalți clienți să le audă. Ceea ce s-a întâmplat apoi nu doar că i-a lăsat pe toți în restaurant uimiți, dar a dezvăluit și un adevăr care a schimbat totul. Înainte de a continua povestea, spune-ne de unde ne urmărești. Și dacă îți plac poveștile ca aceasta, nu uita să te abonezi la canal. Beverly Hills, unde fiecare colț strălucește cu o aură de opulență, este acasă la La Lumiere, un restaurant renumit cunoscut ca un simbol al clasei și sofisticării. În seara aceasta, mașini sport elegante erau parcate afară, iar clienții ieșeau în rochii de mătase fluide și costume impecabil croite. Lumina de la candelabrele din cristal din interior se reflecta prin ușile de sticlă, creând o scenă de vis. Ușile de sticlă ale La Lumiere s-au deschis ușor, iar o figură impunătoare a intrat imediat, atrăgând toate privirile. Shaquille O'Neal, având peste 2 metri înălțime, a pășit în restaurant cu un pas lent și deliberat. Spre deosebire de clienții obișnuiți ai La Lumiere, Shaq purta un simplu tricou gri, pantalon de training confortabil și o pereche de Adidas uzați. Într-un loc unde numele de marcă erau declarații personale, simplitatea lui Shaq era un contrast izbitor. Clienții din apropierea intrării furau priviri către el. Unii l-au recunoscut pe Shaquille O'Neal, legenda basketului care a dominat odată NBA. Dar aici, în mijlocul atmosferei formale a La Lumiere, apariția lui părea nepotrivită. Câteva murmure au început să se răspândească printre mese. La biroul de recepție, Emma, o tânără chelneriță, stătea cu o atitudine perfectă în uniforma ei impecabilă. Părul ei era prins într-un coc ordonat, niciun fir nu era în dezordine. Zâmbetul ei era politicos, dar ochii ei trădau o anumită aroganță. Lucrând la La Lumiere de ani de zile, Emma se mândrea cu poziția ei la cel mai prestigios restaurant din Beverly Hills. Totuși, mândria ei venea adesea cu o tendință de a judeca rapid pe ceilalți după apariția lor. Când privirea Emmei s-a oprit asupra lui Shaq, nu a putut ascunde displăcerea. A scanat rapid ținuta lui sportivă, apoi a ridicat ușor o sprânceană cu o privire judecătoare. S-a gândit: cineva ca el nu are ce căuta aici. Deși era chelneriță, Emma se vedea adesea ca un gardian al eleganței La Lumiere. În mintea ei, oaspeții trebuiau să radieze adecvare în fiecare detaliu, de la haine la comportament. În fața ei stătea un bărbat înalt. Se îndoia că ar putea să-și permită o masă aici, cu atât mai puțin să se integreze în acest cadru rafinat. Shaq, aparent obliv la privirile curioase sau la atitudinea Emmei, s-a apropiat de biroul de recepție. A zâmbit, vocea lui profundă fiind calmă și caldă. "Bună seara! Aș dori să rezerv o masă dacă există una disponibilă." Emma a eitat puțin la politețea tonului său, dar și-a recăpătat rapid aerul de superioritate. A zâmbit și a răspuns cu un ton condescendent: "Bună seara! Dar acesta este un restaurant de fine dining. Ești sigur că vrei să mănânci aici?" Shaq a privit-o direct în ochi, zâmbetul său ușor rămânând neclintit. "Da, aș dori să încerc să mănânc aici," a spus el, vocea lui fiind constantă. Emma a dat din ochi ușor, dar a păstrat un nivel superficial de profesionalism. "Bine, lasă-mă să verific disponibilitatea meselor. Te rog să aștepți." O clipă s-a întors, dar gândurile ei se învârteau. Tipul acesta nu va rezista mult aici. Să vedem cum reacționează când va vedea prețurile din meniu. Shaquille O'Neal, care a făcut față unei presiuni imense pe terenul de basket de nenumărate ori, stătea calm, observând cu nonșalanță ambianța extravagantă a La Lumiere. Lumina aurie de la candelabre ilumina fața, reflectând privirea sa compusă și încrezătoare. Nu a spus un alt cuvânt, dar atitudinea sa neafectată a crescut doar curiozitatea celor din jur. În seara aceasta, Shaq intrase într-o lume a glamurului, dar nu aparținea acesteia. Sau mai degrabă, era pe cale să contest prejudecățile rigide construite în această lume. Emma a ieșit din spatele biroului de recepție cu un aer de aroganță abia ascunsă. Lucrase la La Lumiere suficient de mult timp pentru a crede că era autoritatea supremă asupra clasei pe care acest restaurant o reprezenta în ochii ei. Shaq,
Cu trainingul său simplu și atitudinea calmă, era complet nepotrivit aici. Ești sigur că vrei să mănânci aici? Acesta este un restaurant de fine din inni, a spus ea, vocea ei fiind plină de ironie, privirea ei rămânând pe Adidas și uzați ai lui Shaq înainte de a se așeza pe fața lui. Zâmbetul ei era o disprețuire subtilă, tonul ei fiind suficient de tare pentru ca clienții din apropiere să audă. Shaq, bine cunoscut cu privirile judecătoare și cuvintele disprețuitoare, a zâmbit pur și simplu. A întâlnit privirea Emei direct, ochii săi fiind stabili și neclintiți. Da, aș dori să încerc experiența aici, a răspuns el, vocea lui fiind calmă și politicos, atât de compusă încât a făcut ca sarcasmul ei să pară aproape lipsit de sens. Dar Emma nu s-a lăsat descurajată. Înclinându-și capul, buzele ei s-au curbat într-un zâmbet pe jumătate. Părea hotărâtă să-l facă să se simtă inconfortabil. S-a întors cu o grație exagerată, mișcările ei fiind pe punctul de a deveni o performanță, și a vorbit peste umărul ei. Urmează-mă! Îți voi găsi un loc potrivit pentru tine. Emma l-a condus pe Shaq prin inima vibrantă a restaurantului, unde mesele erau aranjate impecabil sub lumina caldă a candelabrelor din cristal. Clienții emanau un aer de sofisticare și încredere, angajați în conversații animate. Totuși, Emma nu s-a oprit la niciuna dintre aceste locuri de primă clasă. În schimb, a continuat să meargă, ghidându-le pe Shaq spre cel mai îndepărtat colț al restaurantului, unde iluminarea era mai slabă și atmosfera părea semnificativ mai puțin rafinată. Oprindu-se la o masă aproape de bucătărie, unde zgomotul farfuriilor și urmele slabe ale aromelor de mâncare persistau, Emma s-a întors, fața ei fiind acoperită cu un zâmbet fals. Acest loc ar trebui să se potrivească perfect stilului tău, a spus ea, lăsând meniul pe masă cu un zgomot ușor, suficient de tare pentru a atrage privirile clienților din apropiere. Shaq a dat din cap, fără a oferi nicio reacție. S-a așezat, zâmbetul său rămânând neclintit, ochii săi fiind calmi, de parcă tot ce se desfășura în jurul său nu avea puterea de a-i tulbura liniștea. Emma, totuși, nu era mulțumită. Voia să-l vadă deranjat, jenat sau, mai bine, să plece cu totul. Totuși, atitudinea sa neafectată o lăsa din ce în ce mai iritată. S-a întors pe călcâie și a plecat, dar nu înainte de a adăuga, suficient de tare pentru a fi auzită de mesele din apropiere, sper să te bucuri de acest loc. Nu toată lumea primește un loc atât de bun. Clienții din apropiere au început să murmure între ei. Câteva priviri simpatice au fost aruncate în direcția lui Shaq, în timp ce alții priveau cu curiozitate. O tânără, Lisa, a dat din cap și a șoptit către partenerul ei de masă, e atât de nepoliticoasă. Nu a făcut nimic greșit. Între timp, la una dintre mesele centrale, scăldată în lumina bâlândă a restaurantului, un cuplu mai în vârstă, domnul și doamna Carter, observau situația. Domnul Carter, un bărbat distins cu părul cărunt, sorbea din vinul său și murmura către soția sa, e impresionant de calm. Cei mai mulți oameni ar fi reacționat până acum. Înapoi la biroul de recepție, Emma zâmbea, mulțumită de ceea ce credea că este soluția ei la problemă. În mintea ei, Shaq nu putea rezista mult aici. Totuși, chiar și în timp ce se bucura de victoria sa percepută, o neliniște invizibilă începea să se răspândească prin restaurant. Shaq, deși spusese puțin, lăsase o impresie distinctă, nu doar datorită prezenței sale impunătoare, ci și datorită grației sale calme și autoritare. În seara aceasta, Lumiere urma să devină mai mult decât un simplu restaurant de fine din inni. Era pe cale să servească drept scenă pentru o lecție de neuitat. Emma stătea la câțiva pași de masa lui Shaq, ochii ei aruncând priviri ca și cum ar calcula următoarea mișcare pentru a-și consolida autoritatea imaginară. Acțiunile ei anterioare, revendicând un loc special și lăsând insinuări subtile, păreau insuficiente pentru a-i satisface simțul superiorității. Întorcându-se cu meniul din piele moale în mână, s-a apropiat de masa lui Shaq cu intenția de a-l provoca, pașii ei lenți atrăgând atenția clienților din apropiere. Așezând meniul în fața lui Shaq, Emma s-a plecat, privirea ei trecând peste el cu un ton de dispreț. Vrei să-ți explic prețurile? A întrebat ea, tonul ei fiind intenționat condescendent. Degetul ei a arătat spre colțul meniului unde era listată cea mai luxoasă mâncare a restaurantului. Cel mai scump articol de aici costă $350. A subliniat fiecare cuvânt. Privirea ei s-a fixat pe fața lui Shaq, căutând orice urmă de disconfort sau intare. Shaq, stabil ca o stâncă împotriva unei valuri bâlâânde, a rămas neclintit. S-a uitat pur și simplu în sus, ochii săi purtând o nuanță de amuzament. Voi lua filet mignon rossini,
a spus el, tonul său fiind calm, de parcă ar fi comandat cea mai simplă mâncare din meniu. Răspunsul lui Shaq a făcut-o pe Emma să einte pentru o clipă. Nu se aștepta să aleagă cel mai scump fel de mâncare atât de nonșalant. Recuperându-se rapid, a râs disprețuitor, suficient de tare pentru a atrage atenția altor clienți. Oh, chiar? A răspuns Emma, vocea ei fiind dulce, dar plină de dispreț. Sper că știi să-l apreciezi. Aceasta nu este genul de mâncare cu care toată lumea este obișnuită. Clienții din apropiere au început să observe. Un cuplu tânăr de la o masă vecină a șoptit, e atât de nepoliticoasă. De ce ar vorbi așa cu un client? Bărbatul de lângă i-a dat din cap. Probabil că crede că nu își permite. Emma, părea indiferentă la dezaprobarea subtilă a câtorva oaspeți, a rămas la masa lui Shaq, mâna ei odihnindu-se pe marginea mesei în așteptarea unei reacții suplimentare. Dar Shaq a zâmbit pur și simplu. Îți mulțumesc pentru sugestie. Aștept cu nerăbdare să o încerc, a spus el, vocea lui politicos și constantă fiind umplută de căldură. Răspunsul compus al lui Shaq a deranjat-o pe Emma în mintea ei. Acest bărbat înalt îmbrăcat în haine casual și adidas uzați nu putea să înțeleagă adevărata valoare a unei astfel de mâncări luxoase. Totuși, fără să-și dea seama, comportamentul și acțiunile ei deja îi expuseseră micimea și lipsa de profesionalism. Când s-a întors, Emma a ridicat deliberat vocea, adresându-se unui coleg din apropiere. Filet mignon rosin. Probabil că nici nu știe ce comandă. Oamenii ca el aleg de obicei articole scumpe doar pentru a părea eleganți. Dar așteaptă să vină nota de plată. Pariez că va pleca imediat. Deși era așezat, Shaq putea simți greutatea tuturor privirilor asupra lui. Unii clienți priveau cu simpatie, alții cu curiozitate. Totuși, Shaq nu arăta semne de jenă sau disconfort. În schimb, a deschis calm meniul, răsfoind celelalte feluri de mâncare cu un aer de interes sincer, de parcă s-ar fi bucurat pur și simplu de o aventură culinară. De la biroul de servire, Emma continua să-l supravegheze. O scânteie de iritare i-a trecut prin față din cauza incapacității de a-l deranja pe Shaq, dar a simțit și un sentiment distorsionat de satisfacție, crezând că și-a afirmat superioritatea asupra cuiva pe care îl considera nepotrivit în lumea la lumiere. Totuși, de la o masă din colț, domnul Carter, un gentleman mai în vârstă, a observat scena cu atenție. Întorcându-se către soția sa, a murmurat, testează răbdarea tuturor aici. E intrigant. Atmosfera din restaurant a devenit mai liniștită, dar un curent de tensiune era inconfundabil, ca o scânteie care aștepta să se aprindă. Shaq, încă calm și neclintit, părea nu doar că savurează experiența, ci și că se pregătește pentru ceva mult mai mare, ceva ce nici Emma, nici restaurantul nu puteau anticipa. Emma s-a întors, zâmbetul ei disprețuitor rămânând pe buze. A pășit direct către biroul de servire, s-a aplecat și a șoptit colegului ei Jacques, care verifica lista de rezervări. Va pleca imediat ce va vedea nota de plată. Oamenii ca el doar pretind că sunt eleganți. Uite, a comandat cel mai scump fel de mâncare și nici măcar nu pare să știe ce face. Pariez că nu va ajunge nici măcar la desert. Jacques, un tânăr cu o față bâlândă, părea puțin neliniștit. A aruncat o privire rapidă către Shaq, care era încă așezat în colțul îndepărtat, calm ca o stâncă în mijlocul privirilor curioase. Jacques a răspuns, vocea lui fiind suficient de joasă pentru ca doar Emma să audă. Poate că e aici doar pentru a se bucura de experiență. Emma, cine știe? Ar putea avea propriile motive pentru a veni aici. Emma a râs, dând din cap. Motive? Uite-te la ținuta lui. Cine vine la acest restaurant în adidas uzați dacă nu pentru a pretinde? Jacques a evitat privirea ei, nevrând să se contrazică. Se simțea inconfortabil cu comportamentul ei, dar știa că orice opoziție nu va face decât să-i alimenteze aroganța. La masa din colț, Shaq stătea liniștit, complet neafectat de murmurele din spatele lui. Răsfoia meniul cu lejeritate, de parcă s-ar fi bucurat de fiecare moment în ambianța luxoasă. Priviri curioase veneau din când în când în direcția lui din mesele din apropiere, dar Shaq le întâmpina cu un zâmbet bâlând, neperturbat. La o masă vecină, un cuplu mai în vârstă, domnul și doamna Carter, observau totul în tăcere. Domnul Carter, un bărbat distins cu părul cărunt, a ridicat încet paharul cu vin. Ochii lui străluceau de înțelegere, de parcă ar fi fost martor la nenumărate povești similare. Ridicându-și ușor paharul, a dat un semn subtil către Shaq, un gest mic, dar semnificativ. Shaq i-a întâlnit privirea și a răspuns cu un zâmbet,
ochii săi transmițând: "Sunt bine, mulțumesc." Doamna Carter s-a plecat mai aproape de soțul ei, șoptind: "E ciudat cum îl tratează pe cineva ca el. Cine crezi că este?" Domnul Carter a lăsat paharul jos, ochii săi fiind încă fixați pe Shaq. Există ceva special la el. Acea calmă. Nu este ceva ce toată lumea are. Dincolo de sală, Emma continua comentariul ei cu Jacques, dar de data aceasta nu se mai ținea de voce. Era suficient de tare pentru câțiva clienți din apropiere să audă. Vezi, nici măcar nu avea o rezervare. Oamenii ca el vor doar să vadă dacă pot să se strecoare neobservați. Dar îți garantez că va pleca în momentul în care va vedea totalul de pe nota de plată. Câțiva clienți de la mesele din apropiere s-au uitat la Emma, dezaprobarea lor începând să se arate pe fețele lor. Într-un alt colț, Lisa, o tânără om de afaceri care lua masa cu un prieten, a încruntat ușor sprâncenele. S-a întors către partenerul ei. E atât de nepoliticoasă. Nu a făcut nimic pentru a merita asta. Partenerul ei, un tânăr compus, a dat din cap. Se pare că simpla lui existență o deranjează. Atmosfera din restaurant a început să se schimbe, dar nu în modul liniștit pentru care la Lumiere era cunoscut. Cuvintele Emei, observațiile tăcute ale celorlalți clienți și calmul neclintit al lui Shaq au creat o tensiune subterană. Între timp, Shaq continua să se bucure de momentul său. Refuza să lase șoaptele să-i afecteze starea de spirit. Deși știa că este judecat, nu simțea nevoia să se justifice. La masa Carter, domnul Carter a suspinat ușor, privirea lui fiind încă așezată pe Shaq. "Lumea este un loc ciudat," a spus el, vocea lui fiind caldă, dar cu o nuanță de dezamăgire. "Oamenii uită că adevărata valoare a cuiva nu se află în apariția lor." Doamna Carter a dat din cap în semn de acord, dar amândoi înțelegeau că drama seriei era departe de a se încheia. Emma ar putea crede că are controlul asupra situației, dar era clar că în această cameră, simpla prezența lui Shaq impunea atmosfera. Emma, după ce a auzit zvonurile, a decis să-și ducă mândria la un nou nivel. În mintea ei, Shaq nu merita serviciul politicos pentru care la Lumiere era cunoscut, cel puțin nu din partea ei. Întorcându-se cu spatele la el, a luat carnetul și a început să se ocupe de alte mese de parcă Shaq nu ar fi existat. S-a oprit la masa centrală, unde un cuplu bogat sorbea din vinul roșu. Zâmbind radiant și folosind cea mai dulce voce, s-a aplecat puțin. "Ați dori o altă sticlă de Margaux 2015? Se potrivește perfect cu felul principal." Cuplul a dat din cap, iar Emma a notat rapid comanda, adăugând câteva remarci jucăușe pentru a extinde conversația. Dar ochii ei continuau să zboare către masa lui Shaq, unde el stătea calm, părea complet oblivios la neglijența ei deliberată. Emma a trecut pe lângă masa lui de mai multe ori, făcându-se că este ocupată. Echilibrând un tavă într-o mână și concentrându-se pe o altă masă, a acționat de parcă nici măcar nu l-ar fi observat. Zgomotul constant al tocurilor ei pe podeaua de lemn răsuna indiferența ei. Shaq, un bărbat care a înfruntat competitorii fioroși pe terenul de basket, a rămas complet compus. Mâinile lui mari odihneau ușor pe masă, ochii săi rătăcind prin cameră cu un aer de curiozitate liniștită. O mică formație de jazz cânta în colțul îndepărtat al restaurantului, melodiile lor bâlând de umplând spațiul cu o atmosferă liniștitoare. Când melodia s-a terminat, Shaq a aplaudat cu un sunet cald și rezonant care a adus zâmbete pe fețele membrilor formației. Aplauzele lui nu doar că au atras atenția formației, dar au stârnit și curiozitatea clienților din apropiere. Unii au început să se întrebe, cum de rămâne atât de calm chiar și atunci când este evident că este tratat nedrept. La birou, Emma s-a încruntat. Zâmbetul politicos pe care îl purta pentru ceilalți clienți dispăruse. Calmarea lui Shaq o irita mult mai mult decât se așteptase. În interior, a început să suspecteze că el o provoacă intenționat. De ce nu spune nimic? Nici plângeri, nici cereri de serviciu, s-a gândit, mușcându-și buza de frustrare. Hotărâtă să testeze răbdarea lui Shaq și mai mult, Emma a decis să întârzie lucrurile și mai mult. S-a apropiat de o altă masă unde un grup de clienți tocmai sosise și a început o explicație excesiv de detaliată a meniului, fiind pe deplin conștientă că acest lucru va prelungi așteptarea lui Shaq. La o altă masă, domnul și doamna Carter, care observau situația desfășurându-se, deveneau din ce în ce mai neliniștiți. Doamna Carter s-a aplecat către soțul ei și a șoptit: "Vezi ce face? Evident că îi face viața grea. Așteaptă de cel puțin 20 de minute." Domnul Carter a sorbit din vin, ochii săi ascuțiți fiind fixați pe Emma. "Văd, dar ceea ce este intrigant este că el nu pare deranjat. Așteaptă, dar nu pentru mâncare."
Cred că așteaptă ceva mai mult. Shaq a rămas așezat, aruncând din când în când priviri către picturile de pe pereți sau către candelabrul strălucitor de deasupra. Calmarea lui neclintită nu doar că i-a amplificat frustrarea Emei, dar sublinia și micimea comportamentului ei. Când Emma a trecut din nou pe lângă masa lui Shaq, s-a întors deliberat cu spatele și a vorbit suficient de tare pentru ca un coleg să audă. Uneori cred că anumite persoane nu înțeleg că nu toată lumea aparține aici. E amuzant să vezi cât de mult se străduiesc să se integreze. Deși cuvintele ei nu erau adresate direct lui, ținta era clară. Câțiva clienți au început să murmure între ei, unii fiind vizibil dezaprobatori, dar neavând curajul să intervină. La o altă masă, Lisa, care observase întreaga situație, nu și-a putut ascunde furia. Așezând paharul de vin, ea i-a spus prietenei sale că este groaznică. Nu înțeleg de ce acest restaurant păstrează pe cineva ca ea în personal. Prietena ei a dat din cap, având un aer gânditor. Dar uită-te la el. Nu are nevoie de nimeni să-l apere. Știe exact ce face. Așteptarea prelungită s-a transformat într-o reprezentație tensionată, cu calmul și încrederea lui Shaq făcându-le actorul principal incontestabil. Totuși, tocmai această compunere a expus neprofesionalismul și micimea lui Emma, o realizare cu care încă nu reușise să se împace. Atmosfera din interiorul restaurantului la Lumiere devenea din ce în ce mai tensionată, nu din cauza vreunei agitații zgomotoase, ci din cauza tăcerii neobișnuite care îl învăluia pe Shaq. El rămăsese așezat la o masă din colț, aproape de bucătărie, cu o atitudine calmă, în timp ce Emma continua să-l ignore în mod flagrant. Comportamentul ei neprofesional și atitudinea ei nepoliticoasă nu mai erau un secret. Capturaseră atenția multor clienți. La masa centrală, domnul Carter s-a plecat ușor înainte, cu vocea joasă, dar plină de indignare. E incredibil de nepoliticoasă, a remarcat el, cu ochii fixați pe Emma, care râdea și discuta cu un alt grup de clienți. Doamna Carter, care observase totul de la început, a dat din cap subtil, fața ei arătând un disconfort clar. Nu am mai văzut un membru al personalului să se comporte așa. În mod clar, încearcă să-l umilească. Ar trebui să o raportăm managerului. Domnul Carter a așezat paharul de vin, expresia lui fiind compusă, dar hotărâtă. Sunt de acord. Cineva ca ea nu ar trebui să lucreze într-un loc ca acesta, dar să așteptăm și să vedem cum se desfășoară lucrurile. Într-un alt colț al restaurantului, Lisa, o tânără antreprenoare cu o tunsoare bine întreținută, nu a mai putut rămâne tăcută. A dat din cap, ochii ei fiind plini de dezaprobată, în timp ce se uita spre Emma. Lisa observase tratamentul nedrept încă de când Shaq intrase, iar acțiunile lui Emma nu făceau decât să-i alimenteze indignarea. E groaznică, a spus Lisa companionului ei, un bărbat care urmărea cu atenție situația. Nu pot să cred că un restaurant de lux ca acesta ar tolera un comportament de genul acesta. Bărbatul și-a frunțit fruntea gânditor. Poate pentru că nu a spus nimic. Cred că îl consideră ușor de trecut cu vederea, dar am un sentiment că așteaptă momentul potrivit. Lisa și-a înclinat capul, curiozitatea în privirea ei, în timp ce se uita spre Shaq, care stătea drept, cu fața senină. Părea atât de încrezător. Dar sper că managerul va interveni curând. A lăsa lucrurile să decurgă așa este pur și simplu prea nedrept. Aproape, o femeie în vârstă, doamna Hamilton, stătea liniștită cu nepoata ei, observând întreaga scenă. Bea ceaiul și a așezat ceasca cu un sunet ușor. E rușinos, a spus ea, vocea ei fiind bâlândă, dar grea. Personalul este aici pentru a servi, nu pentru a judeca clienții. Această tânără trebuie să învețe o lecție. Nepoata ei, o tânără cu ochi strălucitori, s-a plecat înainte. Crezi că va face ceva? Stă doar acolo, fără să spună un cuvânt. Tăcerea lui este răspunsul, a răspuns doamna Hamilton, tonul ei fiind calm. Oamenii care își cunosc cu adevărat valoarea nu trebuie să o dovedească nimănui. Știe cine este, iar acea fată se va distruge singură în curând. Între timp, Emma, oblivă la nemulțumirea care se răspândea prin cameră, continua să se concentreze pe agenda ei personală. A petrecut timp suplimentar la mesele centrale, angajându-se deliberat în conversații lungi pentru a distrage atenția de la ceea ce credea că ar putea scoate în evidență pe Shaq, trecând din nou pe lângă masa lui Shaq. Nu s-a uitat nici măcar în direcția lui, dar a vorbit suficient de tare pentru a fi auzit în timp ce discuta cu un coleg. De aceea avem nevoie de standarde mai ridicate. Nu toată lumea înțelege sofisticarea necesară aici și clar nu toată lumea aparține. Shaq, cu privirea sa constantă,
a aruncat o privire scurtă spre Emma fără să spună un cuvânt. Nu avea nevoie să răspundă. Nu era nevoie să reacționeze la cineva atât de hotărât să-și sape propria groapă. În schimb, a oferit un zâmbet slab și a continuat să observe camera, unde alți clienți începuseră să murmure între ei la masa centrală. Domnul Carter s-a întors spre doamna Carter, cu vocea joasă, dar fermă. Trebuie să vorbim cu managerul imediat. Nu este doar nedrept, ci strică atmosfera pentru toată lumea. Doamna Carter a dat din cap, ochii ei reflectând empatie pentru Shaq, sper că nu pleacă înainte ca aceasta să fie rezolvată. Merită respect. Și astfel, tensiunea liniștită din La Lumiere nu mai era semnătura unui restaurant de fine din ini. Se transformase într-o sfoară întinsă la limita rupere, așteptând o singură scânteie pentru a prinde o confruntare în toată regula. Emma, mândră de acțiunile ei, rămânea complet inconștientă că tocmai patronii pe care îi credea indiferenți la nedreptate se adunau de fapt în spatele lui Shaq și nu mai erau dispuși să rămână tăcuți. Atmosfera din restaurantul La Lumiere era la fel de tensionată ca o sfoară întinsă la limită. După câteva runde de servire a altor mese și ignorând deliberat pe Shaq, Emma a mers în sfârșit spre masa din colț unde el stătea. În mâna ei era un platou argintiu cu filet mignon rosin pe care îl comandase, un fel de mâncare semnătură al restaurantului, prețuit la $350. Emma s-a mișcat încet, tocurile ei bătând puternic pe podeaua de lemn, atrăgând intenționat atenția fiecărui client din cameră. Ochii ei trădau un aer de aroganță, iar mersul ei părea să declare că aceasta nu era decât o servire cu reluctanță din partea ei. Pe măsură ce se apropia de masă, Emma s-a oprit pentru un moment și a așezat farfuria pe masă cu puțin mai multă forță decât era necesar. Sunetul slab al farfuriei întâlnind masa a reverberat în aer. Zâmbetul ei era rece și provocator. Aceasta este ceea ce ai comandat. Sper că poți să-l apreciezi, a spus ea. Shaq, ca de obicei, și-a menținut comportamentul politicos și compus. S-a uitat în jos la felul de mâncare prezentat cu grijă în fața lui, apoi a ridicat privirea spre Emma, arată delicios. Mulțumesc, a spus el cu un ton cald și politicos, ca și cum nu ar fi observat provocarea din cuvintele ei. Neavând de gând să lase momentul să se încheie acolo, Emma s-a plecat ușor, pe jumătate prietenoasă, pe jumătate intimidantă. Vocea ei era joasă, dar suficient de clară pentru a fi auzită, plină de amărăciune subtilă. Acest fel de mâncare este pentru cunoscători. Presupun că este prima ta dată. Shaq a ridicat privirea, ochii lui întâlnindu-i pe ai ei, dar nu era nicio furie sau iritare în privirea lui. A zâmbit ușor și a dat din cap. Mulțumesc pentru sfat, a răspuns el. Reacția calmă a lui Shaq nu doar că a neliniștit-o pe Emma, dar a făcut ca privitorii să simtă o jenă secundară în numele ei. În loc să-l umilească pe Shaq, ea și-a expus din nefericire propria meschinărie. Lisa, de la o masă din apropiere, nu a mai putut să tacă. S-a plecat spre prietena ei, vocea ei fiind plină de indignare. El tocmai i-a mulțumit politicos și ea încă mai este sarcastică. Incredibil! Prietena ei a dat din cap. Ochii ei fixați pe masa lui Shaq, încearcă să-l provoace, dar cred că a ales ținta greșită. La masa centrală, domnul și doamna Carter continuau să observe cu o expresie serioasă. Domnul Carter a ridicat paharul de vin, dar nu a băut, ochii lui urmărind fiecare mișcare a lui Emma, nu are idee cu cine se confruntă, a spus el, vocea lui fiind joasă, dar fermă. Un astfel de bărbat nu are nevoie să spună sau să facă nimic. Se va face de rușine singură. Emma, neavând habar de privirile judecătoare ale altor clienți, s-a îndreptat din nou. A scanat-o pe Shaq o ultimă dată, ca și cum ar căuta un semn de disconfort sau supărare, dar nu a găsit nimic. O ușoară senzație de înfrângere a început să se strecoare în ea, iar pentru a o masca, a aruncat o altă remarcă mândră. Dacă acesta nu se potrivește gustului tău, avem întotdeauna opțiuni mai simple. Simțindu-se calm, Shaq a zâmbit constant și a dat din cap ușor. Mulțumesc. O voi lua în considerare. Comportamentul lui era aproape enervant. Emma a strâns cu putere carnetul din mână și s-a întors pe călcâie, plecând fără să se uite înapoi. La teșghea, a trântit platoul argintiu, speriindu-le pe Jacques, colegul ei. Se preface că este politicos, a șuierat ea, vocea ei fiind plină de frustrare. Sunt sigură că nu știe nici măcar ce a comandat. Oamenii ca el vin aici doar pentru atenție. Jacques s-a uitat la ea, dezaprobarea lui fiind evidentă. Poate că vrea doar o cină liniștită. Nu este treaba noastră să servim pe toată lumea? A întrebat el. Emma s-a întors,
ochii ei fiind plini de dispreț. Nu vezi, Jacques? El nu aparține aici. Și sunt sigură că va pleca imediat ce va vedea nota de plată. Între timp, Jacques a început să savureze filetul mignon rosin din fața lui. Feliile fragede de carne de vită, împerecheate cu foie gras și sos de trufe, erau o capodoperă atât în gust, cât și în prezentare. Amestecat încet, fără grabă, expresia lui fiind senină. În jurul lui, murmurele altor clienți au crescut în intensitate. Câțiva și-au exprimat indignarea în numele lui, în timp ce alții doar s-au uitat la Emma cu priviri dezaprobatoare. Nimeni nu a vorbit cu voce tare, dar atmosfera din restaurant s-a schimbat de la eleganța formală la o tensiune neplăcută. Jacques, așezat în cel mai puțin vizibil colț, devenise centrul atenției. Totuși, el nu făcea nimic altceva decât să mănânce masa calm, grațios, ca și cum el ar fi orchestrat întreaga scenă. Emma nu avea idee că acțiunile ei o duceau din ce în ce mai aproape de o lecție pe care nu o va uita niciodată. Emma tocmai se întorsese cu spatele de la masa lui Jacques, un zâmbet mândru încă pe buze. Credea că are totul sub control, că întârzierile și remarcele ei tăioase îl vor forța în cele din urmă pe Jacques să părăsească restaurantul în umilință tăcută. Dar ceea ce nu se aștepta era cât de drastic se va schimba atmosfera din restaurant. La doar câteva secunde după aceea, de la biroul de recepție, managerul restaurantului, domnul Thompson, a apărut, un bărbat de vârstă mijlocie cu o apariție bine îngrijită. A pășit rapid spre masa lui Jacques, fața lui fiind marcată de o îngrijorare vizibilă. Prezența lui a atras imediat atenția clienților din apropiere, care au început să se uite curioși spre colțul ascuns al restaurantului. Când domnul Thompson a ajuns la masă, a făcut o ușoară plecăciune, vocea lui fiind joasă și plină de respect. Jacques, este o onoare să te avem aici. Îmi cer scuze pentru întârziere. Nu aveam idee că vei veni astăzi. Cuvintele lui au fost ca un fulger, distrugând echilibrul din cameră. Murmurul ambiental al conversației s-a oprit brusc, lăsând în urmă o tăcere uluitoare. Clienții din apropiere, deja intrigati, acum și-au lărgit ochii în necredință la ceea ce tocmai au auzit. Jacques, încă calm și compus, și-a așezat cuțitul și furculița pe masă, ridicând privirea spre domnul Thompson. A zâmbit călduros, vocea lui fiind la fel de lină și amabilă ca întotdeauna. Nu este nicio problemă. Voiam doar să mă bucur de o cină liniștită. Dincolo de sală, Emma a înghețat pe loc, cu paharul încă în mână, ochii ei goi fixați pe interacțiunea dintre domnul Thompson și Jacques, cuvintele reverberau în mintea ei, distrugându-i încrederea anterioară în bucăți. Jacques! Tocmai l-a numit Jacques? Gândul se învârtea în capul ei, mintea ei refuzând să accepte realitatea. Emma s-a uitat în jur și a observat că fiecare pereche de ochi din restaurant era acum fixată pe Jacques și, spre groaza ei, și pe ea. O tânără cuplu așezat în apropiere a șoptit, vocile lor fiind suficient de puternice pentru a fi auzite de Emma, acesta este Jacques Ilwanel, legenda basketului. Deține staches și atât de multe afaceri, a adăugat altul. Și este un filantrop renumit. Cum ar putea personalul de aici să nu-l recunoască? Șoaptele s-au răspândit prin restaurant ca undele într-un iaz. Fețele care păreau curioase cu câteva momente în urmă acum arătau admirație și uimire. Câțiva clienți s-au întors să se uite la Emma, expresiile lor fiind pline de judecată tăcută. Inima lui Emma bătea cu putere în piept. Panic și rușine au inundat-o în valuri. A rămas înrădăcinată pe loc, incapabilă să înainteze sau să se retragă. Fața ei s-a palidit, iar mâinile ei tremurânde se agățau de marginea platoului, ca și cum s-ar fi agățat de ultimele rămășițe de compunere. Domnul Thompson s-a întors, aruncând o privire rapidă în direcția lui Emma, ochii lui erau ascuțiți și severi, simțind clar neliniștea emanată de clienții din jur. Jacques, încă așezat, a ridicat paharul cu apă și s-a uitat direct la Emma, privirea lui nu era furioasă, dar era pătrunzătoare și autoritară, făcând-o să vrea să dispară. Știa fără îndoială că comportamentul ei fusese expus. Tensiunea din cameră s-a îngroșat. Domnul și doamna Carter, așezați la o masă centrală, și-au schimbat priviri care erau o combinație de uimire și satisfacție. Domnul Carter a așezat paharul de vin și a murmurat: "Știam eu. Nu trebuie să spună un cuvânt." Prezența lui vorbește de la sine. De la o masă din apropiere, li s-a dat din cap. Ochii ei fiind plini de dezamăgire în timp ce se așezau pe Emma, s-a distrus singură. Un chelner care nu își respectă oaspeții nu are loc aici. Jacques a așezat paharul și a vorbit ușor cu domnul Thompson. "Nu trebuie să te îngrijorezi. Totul este în regulă."
Dar poate că aș dori să am o discuție scurtă cu echipa ta după cină. Domnul Thompson a dat imediat din cap, expresia lui schimbându-se de la îngrijorată la hotărâtă. Desigur, Shaq, o voi aranja imediat. Emma simțea că pământul de sub picioare îi se prăbușește. Cuvintele lui Shaq, deșbâlâânde, aveau o greutate inconfundabilă. Toate privirile erau încă fixate pe ea, fiecare privire fiind o condamnare tăcută. Ceea ce Emma își imaginase ca o lecție triumfătoare pentru a umili un oaspete neascultător s-a transformat în cea mai profundă lecție a propriei sale cariere. Și știa că în seara aceasta nu doar că și-a pierdut încrederea, ci, posibil, și locul ei în acest restaurant prestigios. Emma stătea înghețată, simțind că fiecare picătură de aer a dispărut din cameră. Murmurul din jurul ei, privirile patronilor și tăcerea grea a lui Shaq o lăsau nesigură cu privire la ce să facă în continuare. Putea simți valul crescând de confuzie și frică în pieptul ei, dar nu era nicio scăpare din situația pe care și-a creat-o. Shaq a așezat paharul de apă pe masă, privirea lui fiind fixată pe Emma, ochii lui nu purtau furie, dar severitatea din ei era suficientă pentru a o face să se simtă expusă. S-a aplecat ușor înainte, vocea lui profundă și constantă având o autoritate liniștită. Doamnă Emma, ce părere aveți despre modul în care ar trebui tratați clienții? Emma și-a deschis gura, dar nu au ieșit cuvinte. Imediat, a bâșbâit, ca și cum cuvintele s-ar fi rupt în mintea ei. Eu nu știam cine ești. Shaq a dat din cap ușor, sprâncenele lui încruntându-se. Vocea lui a răsunat clar, fiecare cuvânt tăind prin atmosfera tensionată din cameră. Nu trebuie să știi cine sunt pentru a-mi arăta respect. Fiecare persoană care trece prin acele uși merită să fie tratată cu demnitate. Cuvintele lui au răsunat ca un clopot în spațiu, trezind un sentiment de claritate nu doar în Emma, ci și în întreaga cameră. Unii clienți au dat din cap în semn de acord, în timp ce alții murmurau între ei, dar era evident că cuvintele lui Shaq erau destinate tuturor. Emma simțea că picioarele îi devin instabile. A încercat să răspundă, dar fiecare cuvânt părea blocat în gât. În cele din urmă, a șoptit, vocea ei fiind atât de slabă încât era aproape inaudibilă. Dar tu nu ești ca alți clienți. Shaq s-a plecat înapoi în scaun, privirea lui rămânând fermă, dar nu excesiv de aspră. A vorbit încet, lăsând fiecare cuvânt să pătrundă în mintea lui Emma, tocmai pentru că nu sunt ca alți clienți, trebuie să înveți să tratezi pe toată lumea la fel. Respectul nu este ceva ce rezeri oamenilor în funcție de cum se îmbracă, cum vorbesc sau cum arată. Este cel mai de bază lucru pe care fiecare persoană îl merită. Emma și-a coborât capul, mâinile ei strângând marginea platoului atât de tare încât articulațiile ei au devenit albe. Nu putea răspunde, nu putea să se justifice. Fiecare acțiune, fiecare cuvânt pe care îl spusese mai devreme în seara respectivă se derula în memoria ei, acum bântuind-o de la masa centrală. Domnul Carter a dat un semn subtil și a șoptit soției sale, nu trebuie să-și ridice vocea sau să-și afirme autoritatea. Ceea ce a spus și cum a spus a fost suficient pentru a-i da acelei fete o lecție. Lisa, așezată în apropiere, și-a ridicat paharul de vin, dar nu a băut. Privirea ei s-a așezat pe Emma, dezamăgirea ei fiind evidentă. Probabil că își va aminti această lecție toată viața. Sper doar că se va schimba cu adevărat. Domnul Thompson, care rămăsese tăcut pe parcursul schimbului, a pășit în sfârșit înainte. Vocea lui era fermă, dar nu nepoliticoasă. Emma, cred că trebuie să avem o discuție după tura ta. Dar mai întâi, lasă-mă să mă ocup de această situație. Emma nu a răspuns, doar a dat din cap ușor, ochii ei evitând privirile tuturor. S-a retras, încercând să-și ascundă fața roșie de rușine și frică. Shaq a urmărit-o pe Emma cum se retrăgea pentru un moment înainte de a se întoarce spre domnul Thompson. Tonul lui s-a îmbâlânzit când a spus, nu este nevoie să facem din asta o problemă mai mare decât este. Cred că toată lumea poate învăța din greșelile lor atâta timp cât sunt dispuși să se schimbe. Cuvintele lui nu erau destinate doar lui Emma, ci rezonau în întreg restaurantul. Unii clienți și-au aplecat capetele în reflecție, în timp ce alții au dat din cap în semn de acord, recunoscând adevărul din ceea ce spusese. Shaq a ridicat din nou cuțitul și furculița și a reluat masa cu un aer de calm, de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat. Dar toată lumea din restaurant știa că acest calm nu era indiferență. Era o lecție livrată cu greutate și semnificație. De la distanță, Emma putea simți privirile tuturor încă fixate pe ea. Acțiunile ei din seara aceasta nu se vor estompa pur și simplu în fundalul muncii ei, ci
ci vor deveni un punct de cotitură în modul în care vedea oamenii și responsabilitățile pe care le avea. Shaq a așezat cuțitul și furculița, și-a șters ușor gura cu un șervețel și s-a ridicat încet în picioare. Întreaga cameră părea să înghețe. Fiecare ochi, de la clienții așezați la mesele lor până la chelnerii care stăteau în apropiere, s-a întors spre el. Nimeni nu îndrăznea să vorbească. Liniștea a fost ruptă doar de murmurele slabe în depărtare și de sunetul ușor al paharelor de vin. Privirea lui Shaq a trecut peste cameră. Fața lui era calmă, dar ochii lui pătrunzători radiau încredere și solemnitate. Când a vorbit în cele din urmă, vocea lui profundă și rezonantă purta o greutate care părea să vibreze prin aer. Acest restaurant a fost fondat pentru a-i prinde pe toți, indiferent de cum arată sau de unde vin. Aceasta este filosofia în care fondatorii, inclusiv eu, am crezut întotdeauna. A făcut o pauză, ochii lui mișcându-se de la o față la alta, asigurându-se că cuvintele lui au un impact complet. Apoi a continuat: din păcate, astăzi nu am reușit să respectăm această credință. Cuvintele au lovit ca un goni, trezind un sentiment colectiv de responsabilitate. Tensiunea din cameră s-a îngroșat. Unii clienți și-au aplecat capetele, evitând privirea lui Shaq, rușinea fiind scrisă pe fețele lor pentru că au stat tăcuți și nu au făcut nimic. Câțiva au dat din cap subtil în semn de acord, deși rușinea lor era de necontestat. De la masa centrală, domnul Carter a așezat cu grijă paharul de vin și a dat din cap. E rușinos. Are dreptate. Am lăsat să se întâmple asta fără să spunem un cuvânt. Lisa, așezată la o masă din apropiere, s-a plecat înainte, ochii ei fiind plini de admirație. Nu se adresează doar personalului. Vorbește cu toți noi. Shaq a continuat, vocea lui fiind constantă, dar plină de sinceritate profundă. Lumea în care trăim este plină de prejudecăți. Judecăm oamenii după apariția lor, după hainele pe care le poartă, modul în care vorbesc sau ceea ce presupunem că au sau nu au. Dar cred că locuri precum la Lumiere trebuie să fie diferite. Acesta nu este doar un loc pentru cei bogați sau puternici. Este un loc în care toată lumea ar trebui să se simtă binevenită. A făcut o pauză din nou, privirea lui a căzut asupra Emei, nu cu acuzație, ci cu o privire de încurajare. Cu toții facem greșeli. Ceea ce contează este ce învățăm din ele. Emma, stând încă în colțul îndepărtat, și-a plecat capul. Cuvintele lui Shaq erau ca un reflector care ilumina greșeala pe care o făcuse în acea seară. Știa că nu există nicio scuză care să poată explica suficient acțiunile ei, iar greutatea fiecărei priviri asupra ei era un memento tăcut al responsabilității sale. Shaq s-a întors, adresându-se întregii echipe de personal. Tonul său s-a înmuiat, dar hotărârea lui era de neclintit. La Lumiere nu este doar un restaurant. Este un loc în care construim relații nu bazate pe bogăție sau apariții, ci pe respect și înțelegere. Dacă cineva dintre voi uită asta, nu doar că ne eșuăm pe noi înșine, ci eșuăm clienții care au încredere în noi să fim mai buni. Unii dintre angajați și-au plecat capetele, rușinea fiind evidentă în expresiile lor. Jacques, care a fost martor tăcut la tot, a dat din cap ușor, ochii lui reflectând un nou respect pentru Shaq, privirea lui Shaq s-a îndreptat spre oaspeți, iar vocea lui a crescut în intensitate. Aceasta nu este doar despre personal. Este despre toți noi. Toți avem o responsabilitate de a crea un spațiu mai bun. Când vezi pe cineva tratat nedrept, ai dreptul și, cred, responsabilitatea de a te exprima. Tăcerea uneori este complicitate. Cuvintele lui au răsunat în cameră, atinând fiecare inimă. Unii oaspeți și-au plecat capetele, rușinați că au ales tăcerea în fața a ceea ce s-a întâmplat. Alții l-au privit pe Shaq cu o nouă admirație. Lisa, incapabilă să se abțină, a început să aplaude ușor. Aplauzele ei au fost ca o scânteie, iar în câteva secunde, întreaga cameră s-a alăturat. Domnul Carter a dat din cap în semn de acord și s-a alăturat aplauzelor, un zâmbet mulțumit răspândindu-se pe fața lui. Shaq și-a ridicat mâna ușor, semnalizând pentru tăcere. S-a întors către domnul Thompson, care stătea aproape, expresia lui fiind un amestec de îngrijorare și recunoștință. Cred că putem face mai bine, a spus Shaq, vocea lui fiind acum calmă, dar hotărâtă. Aș dori să mă întâlnesc cu întregul personal după închidere în seara aceasta. Este timpul pentru schimbare. Domnul Thompson a dat din cap, vocea lui fiind plină de respect. Desigur, Shaq, îmi pare rău pentru ceea ce s-a întâmplat în seara aceasta. Vom face lucrurile bine. Shaq s-a așezat din nou și a reluat masa,
De parcă discursul puternic care lăsase întregul restaurant în tăcere gânditoare nu era nimic extraordinar. Dar era clar că nimeni din cameră nu va uita lecția pe care tocmai o livrase. În colț, Emma simțea greutatea rușinii apăsându-i umerii. Totuși, sub rușine, o nouă determinare a început să prindă rădăcini. O hotărâre de a se schimba, de a deveni mai bună. Nu doar pentru slujbă, ci pentru ea însăși. Când ultimii oaspeți au părăsit restaurantul, la lumiere a căzut într-o liniște rară. Personalul s-a adunat în spațiul principal, formând un cerc în jurul lui Jacques, care stătea în centru cu o prezență calmă, dar autoritară. Lumina de la candelabru se reflecta pe fața lui, evidențiind seriozitatea și sinceritatea din privirea lui. Jacques a scanat grupul, ochii lui mișcându-se de la domnul Thompson, managerul restaurantului, la fiecare membru al personalului, inclusiv Emma, care stătea la marginea cercului, cu capul plecat de parcă încerca să evite privirea lui. Vocea lui era profundă și constantă, fiecare cuvânt având greutate. Toată lumea face greșeli, dar ceea ce contează este ce învățăm din ele. Greșelile nu ne definesc. Modul în care le corectăm o face. A făcut o pauză, lăsând cuvintele lui să pătrundă. Câțiva membri ai personalului au dat din cap ușor, de parcă recunoșteau că cuvintele lui erau destinate nu doar Emei, ci tuturor din echipă. Jacques a continuat, ochii lui trecând peste cameră. Acest restaurant nu este doar un loc unde să mănânci. Este un spațiu în care oamenii vin să experimenteze ceva special, să se simtă apreciați. Responsabilitatea noastră este să ne asigurăm că oricine intră pe acele uși se simte binevenit, indiferent de cum se îmbracă, cum vorbește sau cât de mulți bani are în portofel. Emma, stând la capătul cercului, a simțit că vorbele lui au lovit-o direct în inimă. Ochii ei au început să strălucească, iar ea și-a mușcat buza, luptându-se să nu cedeze. Dar știa că nu poate evita asta pentru totdeauna. Jacques a încetat să vorbească, privirea lui stabilindu-se în cele din urmă asupra Emei. Nu era furie, nu dispreț, doar severitate temperată cu încredere. Emma i-a spus numele, vocea lui îmbunându-se, dar rămânând fermă. Astăzi a fost o zi grea. Nu doar pentru tine, ci pentru toți cei de aici. Dar vreau să aud de la tine. Ce crezi că ar trebui să facem pentru a ne asigura că asta nu se mai întâmplă? Emma a privit în sus, ochii ei fiind roșii și plini de lacrimi. A luat o respirație adâncă, simțind greutatea fiecărei priviri din cameră, așteptând răspunsul ei. Vocea ei tremura în timp ce vorbea. Eu îmi pare rău. Jacques, am greșit. Mi-am lăsat propriile prejudecăți să mă orbească și am eșuat în responsabilitățile mele. Regret cu adevărat. A mai luat o respirație, lacrimile curgându-i pe obraz. Nu mi-am dat seama că respectul nu ține de cum arată cineva. Acum înțeleg asta. Și promit că mă voi schimba. Jacques a dat din cap ușor, ochii lui reflectând un amestec de bâlândețe și încurajare. Acea schimbare este pentru tine, Emma, nu pentru mine sau pentru altcineva. Schimbarea este un proces, și cred că poți face asta dacă îți dorești cu adevărat. Cuvintele lui nu erau doar pentru Emma, ele rezonau cu toți din cameră. Câțiva membri ai personalului au dat din cap subtil, ca și cum ar recunoaște că și ei trebuie să-și reconsidere perspectivele și acțiunile. Jacques a făcut un pas spre centrul cercului, vocea lui scăzând, dar devenind și mai hotărâtă. Acest restaurant nu este definit de mese elegante sau feluri de mâncare scumpe. Este definit de oameni, de modul în care ne tratăm unii pe alții și pe oaspeții noștri. Și dacă nu facem asta cu respect și compasiune, nimic altceva nu contează. Camera a căzut în tăcere, cu doar sunetul ușor al respirației umplând spațiul. Domnul Thompson, stând lângă Jacques, a vorbit, vocea lui fiind plină de recunoștință. Jacques, îți mulțumim pentru cuvintele tale. Ne vom asigura că echipa noastră nu doar că învață din această greșeală, ci se schimbă cu adevărat pentru ca la lumiere să devină un loc în care toată lumea se simte binevenită. Jacques a dat din cap, ochii lui arătând o urmă de ușurare. S-a uitat în jurul camerei pentru ultima dată înainte de a concluziona. Acum este timpul să începem din nou, mai puternici și mai buni. Cred că toți puteți face asta. Emma și-a șters lacrimile, simțind că o povară grea a fost ridicată, dar și că a fost oferită o nouă oportunitate de a îndrepta lucrurile. În privirea lui Jacques, nu a văzut resentimente, ci doar o sclipire de speranță. Și asta a făcut-o și mai hotărâtă să se schimbe în acea noapte. Când toată lumea a părăsit restaurantul, nu doar Emma, ci întreaga echipă de la Lumiere a înțeles că aceasta nu era doar o lecție pentru munca lor. A fost o lecție profundă despre cum să fim oameni mai buni.
Ușa de sticlă a la Lumiere s-a închis ușor în urma lui Shaq, lăsând în urmă spațiul elegant pe măsură ce luminile s-au estompat, strălucirea străzilor din Beverly Hills iluminând figura lui impunătoare, evidențiind fiecare pas deliberat, dar grațios pe care îl făcea pe trotuar. Liniștea nopții târzii a învăluit împrejurimile, ruptă doar de foșnetul ușor al copacilor și de zumzetul îndepărtat al mașinilor care treceau. Shaq a mers încet, privirea lui fiind fixată pe strada din față, în timp ce mintea lui rămânea la evenimentele care tocmai avuseseră loc. S-a gândit la restaurant, la Emma, la personal și la oaspeții care fuseseră martori la momentul de aseară. Nu a fost doar o lecție pentru o persoană. A fost o lecție pentru toată lumea, inclusiv pentru el. A luat o respirație adâncă, buzele lui curgând într-un zâmbet slab. O idee a răsunat în mintea lui, puternică și clară, exact ca cuvintele pe care le spusese în timpul întâlnirii anterioare. Lumea are nevoie de mai multă bunătate. Adevărata putere nu este în judecată, ci în acceptare. Și sunt alegerile mici, zilnice, care ne definesc cine suntem. Shaq știa că lecția de aseară nu era doar despre gestionarea clienților. Era despre modul în care ne percepem unii pe alții dincolo de prejudecăți, dincolo de apariții, pentru a vedea adevărata valoare a oamenilor. S-a gândit la Emma, care făcuse o greșeală, dar arăta un regret sincer și un angajament de a se schimba. Pentru el, asta era mult mai semnificativ decât orice miustrare sau pedeapsă ar putea fi. Amintirile din timpul său pe terenul de basket au început să revină brusc. Își amintea cum a fost criticat, judecățile pripite pe care oamenii le făceau despre el doar din cauza stilului său de joc. Își amintea cum răbdarea și calmul l-au ajutat să se ridice deasupra tuturor. Și în seara aceasta a văzut un moment similar, nu pe un teren, ci într-un restaurant. Pe măsură ce Shaq a întors-o colț, strălucirea unui semn neon s-a reflectat pe fața lui, accentuând comportamentul său încrezător și calm. Știa că acțiunile sale din seara aceasta nu erau despre a-și arăta puterea sau a dovedi ceva. Erau despre a planta o sămânță pentru schimbare. O schimbare nu doar în la Lumiere, ci în modul în care oamenii se tratează unii pe alții în lumea mai largă. A făcut o pauză pentru un moment, întorcându-se să privească la Lumiere, acum slab iluminat din feronerie. Sperase că evenimentele de aseară nu vor dispărea în obscuritate, ci vor rămâne o lecție durabilă pentru Emma, pentru personal și pentru oaspeții care au fost martori. Bunătatea, s-a gândit el, nu este despre gesturi mari. Este despre alegeri mici, constante, făcute în fiecare zi. Când alegi să tratezi pe cineva bine, nu schimbi doar acea persoană. Te schimbi pe tine. Shaq a continuat să meargă, lăsând în urmă luminile strălucitoare din Beverly Hills. Drumul din față se întindea fără sfârșit, la fel ca mesajul pe care îl transmisese în seara aceea, un drum care ducea către o lume în care respectul și compasiunea nu sunt luxuri, ci norme. Și la Lumiere nu mai era doar un restaurant. A devenit un simbol al speranței, schimbării și puterii de a vindeca prin cele mai mici acte de bunătate. Povestea la Lumiere nu era doar despre o cină. Era o lecție profundă în respect și compasiune, două valori care nu ar trebui niciodată să fie constrânse de apariții sau statut. Shaq O'Neal ne-a arătat că uneori calmul și bunătatea pot fi cele mai puternice instrumente pentru a provoca și a schimba ceea ce pare de neclintit. Ce părere ai despre lecția de aseară? Ai fost vreodată martor sau ai experimentat o situație similară în care bunătatea și înțelegerea au distrus prejudecățile? Împărtășește-ți povestea în comentarii. Ne-ar plăcea să auzim gândurile tale. Dacă ți-a plăcut această poveste, nu uita să dai like, să o împărtășești pentru a răspândi mesajul și să te abonezi la canalul nostru pentru a nu pierde alte povești semnificative. Ne vedem în următorul videoclip.